Așa, bun, ce v-ați văzut și? Și a început să se plângă la mine că, domnule, că eu nu o respect, că nu i-am trimis alea la timp, că nu știu, i-am zis, bă, tu vorbești cam așa cu mine, tu câte gafe ai făcut în fața mea, ia vezi. Și ai zis? Nu i-am zis așa, dar m-am gândit după, știi? În moment a fost mai greu. Seara ajung acasă, mă sună iar. Bă, vezi că tu cam ți-o încerci așa cu mine și nu știu ce. Și am zis, bă, alo, tu ți-o încerci cu mine, mă sun la ora asta, pe bune, lipsă de respect. I-ai zis că e lipsă de respect? Nu i-am zis atunci, m-am gândit după. Da. Bă, o rezolv tu, da? Bine, mă, hai că eu am fugit. Te pup. Pa, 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 pa. Vrei să mai zici ceva? Sigur? Ok. Pa! Ciao. Da, mă, stau cu Ștefan. Bă, dacă nu m-a tras sta de limbă pe bune, i-am zis vreo două. Bă, dar tu stai aici și mă tragi de limbă non-stop, mă întreb de toate, dar ce sunt noi prieteni? Nu i-am zis, dar m-am gândit așa.